prepararea de ulei horticol plus cupru plus insecticid, tratamentul la cireș, când cireșul e în stadiul ăsta. Acum exploatație agricolă. Deci mulți care spuneți că afectează uleiul, cupru, la flori, la nu știu ce, la... Da, probabil. Nu știu ce să zic, da, ne gândiți-vă. Dacă aici sunt 70 de hectare de cireș și chiar ar afecta și nu ar fi bine de făcut tratamentele, oare cineva ar fi nebun să facă tratamentul ăsta? Eu spun că ar trebui să ne uităm să vedem ce fac alții în exploatațiile mari, ca să știm ce facem noi în grădină, dacă e bun, dacă nu e bun, și să nu ne mai contrazicem atâta pe grup. Să ne uităm cam ce fac inginerii. Pentru că în exploatații așa de mari, sigur, sunt ingineri care spun: acum ai destropit cu ăsta, mâine ai destropit cu ăsta și așa mai departe. Bine, în exploatațiile agricole se fac mai multe stropiri pentru că sunt mai multe boli. Noi în plantațiile din spatele cășii, undeva, eu zic că nici la jumate nu trebuie să ajungă tratamentele. Ceau, o zi bună!